Ramos W17 Pro este o tabletă dual-core cu un procesor de 1,5 GHz și o memorie RAM de 1 GB. Tableta este dotată cu un port mini-USB, port pentru căștile audio, difuzor și slot pentru cardul de memorie microSD. Ecranul de 7 inch are rezoluție de 1024 x 600 de pixeli, perfect pentru a vizualiza pagini web întregi sau a te bucura de cele mai noi jocuri. Tableta beneficiază de nanotehnologie pentru un consum redus de energie și de un player media integrat ce citește și subtitrările. Je ne suis pas à plaindre, j'ai des commandes de toutes les boutiques du quartier. Et ça, c'est quoi ça? Ça, justement, c'est pour le vétérinaire, quand le cabinet est fermé. Oh, chien. Une petite photo, monsieur, dame? Această tabletă vine preinstalată cu aplicații precum Gmail pentru verificarea e-mail-urilor, dar puteți să downloadați și orice aplicație din Play Store, aplicații precum Facebook sau diferite jocuri. De greutății reduse, dar și a dimensiunilor, această tabletă este perfectă pentru a naviga pe internet. Paginile sunt afișate pe de-a întregul.